Salutare tuturor, eu sunt Sami și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi vom vedea dacă puteți trece acest test al culorilor și dacă suferiți de daltonism. Ce este daltonismul? Este incapacitatea de a deosebi unele culori de altele. Ei bine, mulți dintre noi nu știm dacă suferim de această problemă, așa că asta vom testa astăzi. Am intrat pe colormax.org/colorblindtest. Am să vă las linkul în descriere și aici o să facem testul pentru daltonism. Ei bine, ce trebuie să facem mai exact? Să ne uităm la imagini și să scriem numărul corespunzător cercului. Știu, mulți dintre voi o să ziceți că le vedeți pe toate, dar credeți-mă că sunt foarte mulți care nu văd, așa că nu uitați să dați share să vedeți dacă prietenii voștri suferă de daltonism. Bun, să începem cu primul. Eu cred că este 7. Când am un pic 7, ok, bun. Hai să dăm un pic de zoom ca să vedem mai prost. 6. Este corect. Aici este 26. Bun. 15. Asta a fost simplu. Bun, asta e puțin mai greu să... Bine. Asta chiar, la asta chiar nu înțeleg, cred că e 73 sau 43 sau 17. Este 13. Da, era 73. Am zis bine din prima. Nu uitați să lăsați în comentarii dacă ați greșit și voi. Aici este 5. E bine. 16. Aici cred că la astea cu două cifre nu e greu. 45. Da, corect. 12. 28. 29. 8, 74 sau 71. Cred că 70, cred că 74. Asta a fost și pentru astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe, iar dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un share. Pa, pa!